O să încerc să postez ceva vis-a-vis de tot ce se întâmplă la protestul Pește Aur. Nu e protestul Aur. Părerea mea că la ce organizare văd aici e un protest făcut de servicii. Și vă și arăt de ce. Cei cu banderolă albă, cu menenea asta care are banderolă albă, și nu e singurul, sunt foarte mulți, sunt oameni probabil de la Aur. Vă arăt alții care sunt în schimb cu banderolă albă și mai au o banderolă cu o eșarfă cu România. Ei nu sunt de la Aur, ei sunt de la servicii. Pentru că se vede prin felul cum comunică, prin aparatura care o au pe ei. Mie mi-au închis live-ul, deci efectiv nu pot să fac live. Mi-au luat accesul la internet. Efectiv. Eram pe live și mi-au luat accesul la internet. Pentru că am ochiul format și mi-am dat seama despre ce este vorba. Și se vede. Uitați ce înseamnă. Uitați ce înseamnă cu banderolă. Uitați. Uitați ce înseamnă servicii. Îmi spune cineva că nu e de la servicii cu cască în urechi, cu banderolă cu România. Astea sunt însemnele cu banderola. Astea sunt însemnele că nu au nicio treabă cu practic. Ce este aici este o organizare care este și sunt implicate și serviciile. Indiferent ce mi-ar spune cineva, de exemplu, ăsta e de la servicii. Să nu spună cineva că echipamentul ăla l-a dat cineva pentru că sunt ei băieți buni sau că îi plătește cineva. Are cineva bani să plătească oamenii ăștia din partide politice sau greu de crezut. Se vede pe fața lor. Așa recunoști dacă ai ochiul format. Dar sunt foarte mulți. Eu am intrat un pic și am încercat să filmez tot de jur împrejur la protest. Și m-am dus pe o parte de la Romană și m-am întors pe partea cealaltă. Și am încercat să văd despre ce este vorba. Și imediat mi-am dat seama, s-au luat după mine doi băieți. Se vedea că nu sunt civili în training, lejer îmbrăcați. Dar efectiv m-au urmărit câteva sute de metri. Să vadă ce vorbesc, ce fac. Sunt îmbrăcat. Nu cred că aveau ce să vadă sau ce le s-a părut ciudat. Dar se vedea clar că sunt de la servicii. Deci ăsta este un protest care în mare parte este organizat de servicii. Poate să spună ce o vrea să spună. E mai mult decât limpede și mai mult decât clar. Banderolă albă, da? Ăștia sunt de la Aur. Banderolă albă, da? Sunt de la Aur. Și acum pe margine observăm și cățelușii cu părul creț care nu sunt de la Aur. Aur, banderolă albă. Cu România și cu stații pe ei, cu sisteme de telecomunicații, cu toate astea, poate să spună cine o vrea că nu sunt organizați de servicii. Și nu aveți, sunt idei cât sunt zeci de mii băgați aici de oameni civili. Sunt cei care au stații, sunt alții care au altfel de stații, mult mai subtile, fără cablu, fără nimic. I-am observat și pe câțiva de genul ăsta, deci habar n-am ce o să fie în protestul ăsta, dar e ceva care scârție, care nu e la locul lui. Ieri a fost un protest pe data de 10 și erau numai jandarmi, erau îngrădiți cu garduri, erau
Era o altă organizare. Altă organizare. De departe se vedea că e altă organizare. Ia uitați. Asta e organizarea de la AUR, cel cu banderola albă de la AUR, cel cu steagul României de la servicii. Am dreptate sau nu? Bagaboți. Numai bagaboți. Dacă se întâmplă treaba asta, e cel puțin ciudat. Înseamnă că stăm până la sfârșit și vedem și noi de curiozitate ce-o fi. Dar o să documentez filmarea asta pentru că mi-au închis live-ul. Ăsta cu cască în ureche îmi spune cineva că nu-i la servicii. Da, sunt ușor de observat. Și sunt sisteme de telecomunicații și care pot fi făcute și altfel fără să fie observați. Niște căști mai subtile, fără cablu, fără... E adevărat că nu rezistă atât de mult. Cam astea sunt organizările la protestul din 12 ianuarie 2025. Și sunt povești ce ne spune că aici nu au fost serviciile și vă documentez zeci de oameni și vii și filmez cu banderole, cu tot ca să-i vedem și noi mai târziu dacă se mai îmbrâncesc ăștia pe aici sau nu sunt pașnici sau dacă sunt provocatori, să vedem de curiozitate dacă se confirmă sau nu. Mai târziu. Totuși toată lumea a venit pentru ceva pașnic, pentru liniște. N-a venit nimeni să facă altceva. Uitați. Organizator AUR. Organizator grad înalt, servicii. Civil, doar banderolă. E observator, poate să fie chiar ceva procuror sau altceva. Că au mai fost cazuri de astea. Ia să vedem, mai vedem și alții de jur împrejur. Ia uitați, organizare. Îmi spune cineva că asta e organizare de AUR. După structură, după organizare, îl vezi că nu e de la AUR. Nu, toată organizarea de aici nu este din partea AUR în mod sigur. Cine vrea să o creadă, merg de aproximativ o oră și nu se mai termină coloana. Să-mi spună cineva că au fost doar 5.000 de oameni. Cum am ieșit din aglomerație, mai greu observ. Suntem la hotel Lido. Hotel Lido. Efectiv pe live mi s-a luat netul. Bine, și ieri am pățit la protest, nu mai aveam internet. S-a luat internetul, efectiv. Se întâmplă. E al doilea protest la care particip. Și cred că e destul de memorabil, să zic așa. Să vedem, sperăm să se reia alegerile și să se așeze lucrurile într-un
alt făgaș, să zic așa, pentru că asta cu CCR-ul pare o chestie la un nivel mult mai înalt, foarte înalt, în care, în mod sigur, sunt implicate o parte din servicii care cred că au trădat, de fapt toate serviciile cred că au trădat de-a lungul istoriei, că numai așa am ajuns noi sclavi și numai așa se puteau vinde toate bogățiile din țară. Ideea este că ce e ciudat, că nici ăștia nu par altă esență, nici Simion, nu știu ce să zic de Călin Georgescu, nu-l cunosc deocamdată, nu știu dacă are cineva ceva să-i reproșeze. Culmea, dacă am fost noi în stare să-l punem pe unul ca Iohannis președinte, tot noi românii l-am pus, în condițiile în care se știa de problemele cu casele, de furturile, cu măgăriile cu casele și cu copiii vânduți, cred că ne merităm un pic soarta. Asta cu copiii vânduți de o clică în care era implicat și Iohannis, sau cel puțin știa de ea, cel puțin, dar au fost niște documentare care au fost scoase și de pe YouTube vis-a-vis de treaba asta, că și el a fost acolo implicat. Nu știu ce să zic. Să vedem până unde se ajunge.